Vă salut, dragii mei, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi doresc să vă arăt cum să pregătiți o substanță care îndeplinește 3 roluri în grădina dumneavoastră în același timp, și anume fungicid, insecticid și mai ales îngrășământ. Trebuie să vă gândiți că pentru această substanță s-au dus adevărate bătălii, s-au ajuns la manifestări de stradă cu sute de mii de oameni, deoarece unele țări europene au dorit ca să interzică această substanță și folosirea ei din cauza presiunilor marilor companii producătoare de compuși chimici care tratează fungii, care tratează dăunătorii sau mai ales producătorii de îngrășăminte. Și stăm și ne gândim de ce o țară, de exemplu, cum ar fi Franța, ar ajunge să interzică o substanță care este formată din apă și o plantă sălbatică, naturală, care crește oriunde pe pământul acesta. Bine, mi se pare că în Africa de Sud nu crește. Deci ar interzice-o pur și simplu. Înseamnă că funcționează, nu? Haideți să încercăm și noi să o folosim. Eu o folosesc cu succes, nici eu n-am crezut în ea, dar când am văzut aceste beneficii, m-am convins și am ajuns să o folosesc cu plăcere. Voi face 2 videoclipuri și anume, cel de azi va fi despre cum se pregătește această substanță, iar următorul videoclip va fi despre modul în care acționează această substanță asupra plantelor dumneavoastră și pomilor fructiferi și ce anume o face pe ea atât de specială. Așa că haideți să vedem material. Această substanță se numește macerat de urzică și pentru pregătirea lui avem nevoie de următoarele: 1 kg de plantă verde, bineînțeles puteți să o puneți la uscat și să o folosiți și uscată. Nu știu dacă se vede aici, deci avem 955 de grame. De asta le-am și cântărit ca să vedeți, și este cam o plasă, dar nu foarte înțesată. Și pe acestea le vom toca. Dacă putem să le și zdrobim, cu atât mai bine. Folosiți o foarfecă sau ce considerați dumneavoastră, pur și simplu mâna, le puteți tăia. Nu este nicio problemă. Exact cum fac eu aici. Doza este de 1 kg de plantă la 10 litri de apă, care se va pune la fermentat. Prin fermentație, urzicile eliberează niște enzime și enzimele acestea aplicate plantelor declanșează o moleculă și se numește elicitor această moleculă, care aceasta la rândul ei are direct legătură cu sănătatea plantei și anume activează sistemul imunitar al plantei. După ce ați tocat, puteți eventual să le și mărunțiți, dar eu le las așa. Adăugați peste 1 kg de plantă 10 litri de apă, dar nu orice apă. Apa folosită trebuie să fie apă de izvor sau apă de ploaie. Nu folosiți apă de la ghiuvetă, pentru că aceasta conține clor și clorul oprește procesul de fermentație. Oprind procesul de fermentație, maceratul nu va avea proprietățile pe care le dorim. Odată acest procedeu făcut, puteți să completați cu apă până umpleți găleata, îl puneți într-un loc ferit de razele soarelui și îl lăsați la macerat în jur de 6-7 zile. După care îl veți strecura și veți scoate efectiv acea zeamă care rămâne prin fermentație. O să miroasă, este bine să-l acoperiți și mai amestecați în ele o dată pe zi, să spunem, din când în când. În final, nu rămâne decât să găsiți o metodă prin care
urzicile să stea permanent scufundate în apă și acoperiți recipientul. Bineînțeles, puteți să faceți și în cantități mai mari. Exact cum se vede aici. Deci, dragii mei, cam aceasta este rețeta. Ați văzut, nu este nimic special, este puțină apă și o plantă sălbatică. Acest macerat de urzic, această substanță atât de controversată, care a făcut atâtea valuri în țările europene, foarte simplu de realizat și totodată probabil că foarte benefică pentru plantele noastre. Bineînțeles că în următorul videoclip vă voi prezenta cum să-l strecurați, cum să-l depozitați și proporțiile de diluare, astfel încât să-l aplicați corect plantelor dumneavoastră, cât și metoda de aplicare în grădină. Bineînțeles, totodată o să țin cont să vă explic ce este atât de special la el, cum acționează asupra pomilor fructiferi, asupra plantelor din grădină și mai ales asupra solului. În concluzie, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să vă abonați la acest canal, activați și clopoțelul și până la următorul videoclip vă doresc tot binele din lume.